Dar cum e îmbrăcată casa îmi place. Ce faci, dragă, aici? La căsuța din pădurice. Nu știu cu ce a prins la acolo. Leu, nu? Pregătit pământ aici de flori. Și scările. Opa, se mișcă. Scările se mișcă. Se dau pe spate, pe față. Tot ce e făcut aici. Ia uite struță, Gabi. Da, faptul că le-a măzgălit ușile nu e ok și le-a scrijelit așa. Eu, Claudia Struț, am mai văzut. Asta e casa reparată? Da, aia e. Da, aia e primul proiect. Mergem și la aia. Hai să mergem pe trotuarul ăsta la... Îmi place modelul ăsta așa. Dar nu știu cum e izolat în interior, ha? Fă tu video și mi și mie. Da? Vine o mașină. Hai mă, din poa. A pus grada aici să face foc de tabără. Ia uite ce taci cu lumină care i-au băgat. Au muncit o grămadă. Vezi cum se face aici, se face ziua. Foarte frumos arena asta de așa ceva. Bai, să fii atent, a rămas aici. Ei, gospodarilor. A, și l-a adus, l-a făcut de tabără. Deci face foc de tabără, îi mai dă o tăietură cu slujba. Tiberiu, asta e opera ta? Tu l-ai aruncat așa? Ia uite aici. Foarte frumos, bravo Costică, băieți. ce frumos a vorbit aici cu... Au scos toate lemnele de pe aia, de becea. Au avut și acolo... Care ziceai că e proiectul la fată? Ăsta e proiectul lui Cornel, al lui Tiberiu, cu căsuța Cetatea Neamțului. Dar ei au adus o căsuță cu Aia ceva. căsuța din copac. Aha. Asta e fosil al lui Cornel. Ce a făcut, mă? I-a spart geamul. I-a spart geamă. Oameni, I-a scos cutia. are camere de filmat acolo sus pe casă. Bă, ar fi o oază de odihnă. Așa. Fosila. Da, sigur. S-au suit, au spart alea pe acolo. Dezastru. Dar îți place cum a făcut asta, nu? Terasa asta. Betonul ăsta cum l-a făcut? Cu chestii din alea amprentate? Da, din aia care am și eu de la Dezema. Nu se așează ea, stai liniștită. Nu se așează. Aici probabil vor să facă băi. De unde știi, mai omule? Știu eu. Uite, căruța. Uite, ușa e deschisă acolo. Nu, l-am burdăit pe ăsta de căcat. Aici duș. Aici duș și dincolo vechi. Eu vreau să facă, dar n-am mai terminat. Uite, ultima năzbâtie cu cablul, că m-a închis și Cornel în wc. Serile trepte am văzut. Hai, dacă n-are. Și l-a legat pe Tiberiu în wc, cu cablu. Cornel? A prălit porcul aici, ce-a făcut? Dar uite, a rămas ceva pe aici. No. L-a prins pe ăsta înăuntru aici.
A lăsat deschis ce zice, bă, să nu mai sparg aiurea. E proiect. A cui e proiectul ăsta? Al lui Fisa, lui Părnă. Foarte frumos, dar să nu mai facă. Cara, asta tot aici. Ia ține-mă ce să faci eu un pipi la aștia aici. Claudie, du-te și tu mai la modă acolo. Stai aici, vii după noi, mă. Lași mă, că eu vreau să văd vin după tine. Aici are și aici un pic de... Cine a făcut? 5:43. Dar drumul aici e jalnic. Accesul aici e jalnic. Pita, hai să-i legăm WC-ul. Hai să-i legăm ușa la WC-ul. Ești, mă, de aici. Auzi, mă? Noi și ciupercile. Uite și tu ce de lemne prin pădure, dărâmate. Leagănul ăla, mă, care se dădea. Ia, care? Ăla. Era un leagăn aici. Hai, în partea altă, la sătuță. Hai că mergem la sătuță acolo. Uite, mă, acolo. Da. Cred că da. Nu mai e leagănul, mă. Avea un leagăn să dădea. Nu hamac. Hai, Cornele, hai! Că ne e foame. Mai mâncăm și noi ceva? Iar mi-e foame. Deci ăsta e toporul care sparge lemne. Eu îl pun acum așa. Eu l-am pus. Aici știi ce are de sub, nu? Nu știu. Am făcut din cărămidă, unde băi carne acolo la... Oh, voiați băut vin. Soba. Uite, a făcut costică la sobă. Băieți, mergem? Așteaptă că n-am văzut tot. M-am murdărit. Trebuie să ne dea și nouă ceva să mâncăm.
Ce-ți faci? Asta e. Ce zi, mami, ai semnat copii? Aici a făcut porcul. Ce noroi, Vine o mașină. Da. Opa. Neamț. Sunt tineri. Le trebuie panouri, mă, Gabi, că au 2 invertoare, au baterii. Le trebuie panouri. Toată lumea vine la Alba Iulie. Ai dormit, Gabi, aici? O noapte? Eu știu, nu știu. Da, ce mică e, bă. Cum intrau ei și mâncau aici. Video pare mare, fii atent ce apa aia a rămas aici. Ce apa, creoculesul a rămas aici. Au făcut treaba. Uite unde a prins bradul. S-a dus ăla Costică și a tăiat bradul de acasă. Aici nu-i de la- beciu. Aici a fost beciul, da. Și i-a băgat apă și cu pești. Aha. De acolo și cine a spart ăla? E. Hai să ne ducem noroi pe aici. Aici l-am cuiat pe Cornel înăuntru și a spart ăla. Ce? A spart scândurile să iasă afară. Și a pus pietrici aici. Mai știe cât de cât. Fântâna era pe aici. Da, fântână cu... Și are mă de se închide. Ia să-mi Costică. Are benzină. Dă-i o funie, funie și scaun.